Salutare prieteni și bine v-am găsit la un nou tutorial, filmuleț, cum vreți să-i spuneți. Astăzi o să facem relativa gamei Do major. Fiecare gamă are câte o relativă și trebuie făcută. Relativa gamei Do major este La minor. Și da, știu, am probleme cu solul de sus. Dacă se observă aici, am pus un elastic să poată țină, pentru că mi s-a dus arcul. Acest saxofon este un... Dacă se vede aici, este un ES62, Yamaha 62. Este un saxofon profesional. Nu l-am cumpărat de non-Woods, l-am cumpărat de un prieten foarte bun și l-am de aproximativ 4 ani. Acum folosesc aici o hăinuță, pentru că sunetul este foarte tare aici în casă unde studiez eu. Și după cum am zis, astăzi facem relativa gamei Do major. Și încă o chestie. Dacă vedeți, mă duc până la fa. Asta e întinderea saxofonului. O să vorbim într-un video separat. Relativa. Tacatora, pe motor. Folosesc cu ance de 2,5. E puțin cam tare. Aici, de limba aici. Din plin, da? Relativa este la minor, da? Relativa la minor pe silabe. Fac acest video pentru toți copiii care vor să învețe și nu au posibilitatea să dea bani la profesor, să spunem. Am văzut în comentarii că mi-a scris, vreți piese. Vă rog să-mi scrieți în comentarii ce piesă ați vrea să cântăm și acea piesă o vom face, pentru că eu așa nu știu ce piesă să vă cânt. Dacă vă cânt o piesă mai grea, nu puteți să o faceți în comentarii ce piesă să vă cânt, astfel să fie toată lumea mulțumită. Pentru că eu nu pot să vă cânt ceva așa ce nu ar fi de folos. Dați-mi în comentarii ce piesă ați vrea să cântăm împreună și asta o vom face, da? Eu vă salut. Ceau!